Astăzi am revenit cu un nou clip din seria Let's Get Clean, ce nume igiena părului, și astăzi am de gând să vă arăt tot ce fac eu în legătură cu părul meu. Înainte să începem acest clip, vreau să vă anunț din prima că vor fi multe produse Lush, și asta pentru că îmi plac foarte mult și sunt foarte mulțumită de ele și folosesc cam numai produse Lush. În primul rând, este foarte important să folosim un șampon. Șamponele variază de la tipul de păr pe care îl avem, poate fi păr gras, păr uscat, păr deteriorat, păr vopsit, fără strălucire, fără volum, există foarte multe tipuri de păr. Tipul meu de păr este un păr destul de uscat pentru că este ondulat și de obicei este mai aspru, dar rădăcinile se îngrașă destul de repede pentru că am pielea grasă. Momentan șamponul meu preferat este I Love Juicy de la Lush, dar alternez cu Karma de la Lush. De obicei mă spăl pe cap o dată la 3-4 zile și în ultima zi înainte să mă spăl pe cap folosesc un șampon uscat de cele mai multe ori. Personal îl folosesc pe acesta de la Lush, apoi urmează balsamul. Am 3 balsamuri pe care le folosesc și le alternez. Primul este Retreat, al doilea este American Cream și cel de-al treilea este Big. Tot în categoria balsam intră și tratamentele leave-in, cele care le lăsați în păr și nu le clătiți. Eu momentan nu folosesc decât o cremă de la The Body Shop, care îmi face părul destul de moale și nu se electrizează. Apoi am categoria de tratamente. Acestea le fac o dată pe săptămână, o dată la 2 săptămâni, depinde. Primul tratament este uleiul de cocos pe care îl aplic pe păr doar pe lungime înainte de a intra în duș. Îl aplic pe păr, aștept 2-3 ore, apoi mă spăl normal pe cap cum aș face în orice zi. Cel de-al doilea tratament este masca Swan Wen Hua de la Lush și nu știu dacă am citit bine. Oricum, o aplic la fel cu 2-3 ore înainte de a intra în duș pe tot părul, inclusiv la rădăcini. Stau ceva timp cu ea în cap, apoi mă spăl normal. Și ultimul tratament este oțetul. Apoi ultimul tratament este oțetul. Odată la 2-3 săptămâni, după ce m-am spălat pe cap, pun apă într-un lighean, adaug puțin oțet și îmi clătesc foarte, foarte bine părul cu acea apă. Stau cam 5 minute cu părul în apa cu oțet, apoi pur și simplu mi-o suc părul ca de obicei. Ca produse de styling, sincer, nu folosesc mai nimic, nu mai folosesc placă, ondulatorul folosesc foarte rar, la modul de odată la 2 luni, cel mai des. În cel mai rău caz folosesc puțin fixativ în cazul în care mi-am făcut bucle cu ondulatorul. Ca aparate de styling, pentru că sincer nu știu cum să le numesc, am fenul meu de la Philips, este un fen micuț, simplu, basic. Apoi am placa mea de păr pe care sincer n-am mai folosit-o de jumătate de an, dar o includ în acest clip pentru că o am, este acolo și cine știe, poate cândva o voi folosi. Apoi am 2 ondulatoare, unul mai mic pentru bucle mai strânse și unul mai mare pentru bucle mai mari. Apoi am peria mea rotativă de care sunt foarte îndrăgostită și sunt foarte mândră și vă recomand. Ca sfaturi pentru voi, pentru un păr sănătos, este să beți foarte multă apă. Foarte multă, nu o să beți 10 litri pe zi, dar oricum încercați să beți aproximativ 2 litri de lichide. Și lichide, în lichide nu intră cola și cafea, intră ceaiuri, sucuri naturale și apă. Apoi încercați să mâncați cât mai sănătos, părul are nevoie de proteine și de vitamine, mâncați salate, legume, fructe, carne slabă, adică nu porc, încercați să mâncați pui sau vită și curcan. Și curcan e bun, da. Și în principal mâncare sănătoasă. Și ce vă mai recomand este să vă periați părul în fiecare seară și în fiecare dimineață. Dacă aveți timp, încercați seara să stați măcar 15 minute să vă periați foarte bine părul, pentru că peria vă va stimula scalpul și în acest fel părul va crește mai repede, va fi mai sănătos. E bine să vă periați cât mai mult. Ca perii am doar 2, una rotundă termică, este de mărime medie, nu e foarte mare și o folosesc mai mult pentru breton, pentru că momentan încă mai am puțin breton. Și cea de-a doua este Tangle Teaser, am cumpărat-o de pe aoro.ro și îmi place foarte mult pentru că într-adevăr nu îmi rupe părul. Îl descurcă foarte, foarte bine și nu îmi rupe părul. Este prima perie care nu mi-a rupt părul și chiar vă recomand, vă voi lăsa în bara de jos, în descriere, linkul unde puteți să o găsiți. Chiar vă recomand și merită fiecare leu. Cam asta a fost și pentru acest Let's Get Clean. Asta este tot ce fac cu părul meu. Nu îl vopsesc, nu îl mai vopsesc. Îl vopsesc o dată la 4-5 luni maxim, acum încerc să nu mai vopsesc deloc, să vedem cum o să reușesc și atunci când îl vopsesc, folosesc nuanțator, nu vopsea. Încercați să folosiți nuanțator dacă puteți. Nu vă mai rețin mult, vreau doar să vă zic să nu uitați să vă abonați la acest canal și la canalul meu de vloguri zilnice. Mă puteți găsi pe Facebook, Twitter sau Instagram, iar pe Formspring îmi puteți pune întrebări, iar toate aceste linkuri le veți găsi în bara de jos. Pa, pa și ne vedem în următorul meu clip! Salut! Astăzi am revenit cu un nou clip pentru voi și anume
Eu aplic balsam pe păr după fiecare spălare. Aproximativ, ultima clătire o fac cu... Mă usc pe păr. Apoi încercați să mâncați cât mai sănătos părul are... Părul.